Îndreaptă spatele și relaxează-ți corpul. Adu-ți atenția asupra respirației. Observă ritmul natural și cu fiecare expir devii din ce în ce mai prezent. Pregătește-te pentru prima tehnică. Expiră cu putere din abdomen, doar pe nas. Accentul este pe expir. Dublează viteza. Folosește-ți abdomenul pentru a respira. Inspiră profund pe nas și expiră pe gură. Inspiră cu putere și expiră relaxat. Inspir pe nas, expir pe gură. Lasă expirul să iasă pur și simplu din corpul tău. Inspiră în 2 timpi. Abdomen-piept, abdomen-piept. Inspir pe nas, expir pe gură. Dublează viteza. Abdomen-piept, abdomen-piept. Respiră doar pe gură, profund și conectat. Menține respirația conectată, profundă și conștientă. Inspiră profund și menține inspirul. Lasă-ți corpul să se relaxeze. Doar observă senzațiile de la nivelul corpului, fără să judeci, fără să analizezi, fără să-ți mai miști corpul. Expiră complet și menține expirul afară. Păstrează starea de nemișcare a corpului și doar observă dacă este vreo diferență. Cum se simte acum în corp? Cum sunt senzațiile? Unde le simți? Inspiră din nou și menține inspirul. Adu-ți atenția în centrul pieptului și observă bătăile inimii. Expiră și revină la o respirație normală, firească. Mai rămâi câteva momente cu ochii închiși. Atenția merge către centrul pieptului, în spațiul inimii. Dă-ți voie să simți. Gândește-te la un lucru pentru care ai vrea să fii recunoscătoare și permite-i recunoștinței să se manifeste în interiorul tău.